Salutare toată lumea, eu sunt Tony și am revenit cu un nou episod de GTA 5. Bine, în acest episod ziceam că o să mergem la golf, dar până atunci, pentru că e abia 2:30, uite, dacă vedeți acolo, e abia 2:30. Opa, stai un pic. Și o să mergem mai târziu. Până atunci eu am plănuit să mergem, nu știu, la Tuns. Bine, stați un pic. Ce melodie. Stați un pic, vreau să-mi pun un checkpoint. La Tuns. Era una mai aproape, dar toate să ne plimbăm. Le mai să întoarcem. Că voiam să fac, uite, asta. Eu. Mă simt bine. Bă, că merge mașina asta. Numai țigan, uite, era și femeie. Vreau să vă zic că o să revenim cu niște jocuri noi, cum ar fi Plante vs Zombie partea 1 și Sleeping Dog momentan. Mamă, numai țigan pe stără zilele astea. Suntem aproape de casa noastră. Opa. Bine. Cam așa, că nu prea am ce să vorbesc cu voi. Un băiat mi-a zis să pun GTA 5 online, dar mi-e greu să intru pe un server, dacă mă înțelegeți. O să postez și GTA 5 online, dar ar fi o idee chiar bună. Plus că m-am mai jucat de multe ori. Dar e mult de mers, hai mai repede. S-a ridicat capota în sus. Bine. Până acum am filmat 3 minute. Dar ia-o până pe unde suntem. E bine. Asta înseamnă că pot să bag un sprint la ceară. Pot să iau în față că e în drum drept de aici. Eu pe aici că n-aștept la fraierii ăștia, la păcălicii ăștia. Să te înveți mâine. Leu, cum m-am făcut cu mașina și pe ăstora. Pe contrasens că e de 10 ori mai rapid. Stai să fac după asta. Fraiere, te-am făcut. Mamă, ce merge, mai bine merge mai aproape dacă știam. E chiar așa de mult de mers. Bă, eu m-am plictisit deja. Bă, nu mai merge, a stricat, ce naibii are. Am trecut pe roșu. Asta, bă, mai repede. I-am tăiat calea la prost. Păi sper să se merite.
Adică sper că am cum să mă duc. Aoleu, hai că am ajuns. Sau, da, du-te naibii de unde capă, mai stai și pe a murit. Bine, uite-o. Și am ajuns la destinație. Care e de aici? O, uite-o. Bine, hai să vedem ce freză ne facem. Ne putem face și barba. Asta, aha, e nașpa. Bine, și atât. O să luăm pasta, bă, e cam puțin. Hai că avem bani. Hai să facem și barbă. Știi, fără barbă. Lăsăm cu că arătă mai șmecher. Bine. Deci, hai să ieșim de aici. Și acum hai să vedem cât e ceasul. E 6 ceasul, e 6. Nu, chiar a trecut așa repede timpul. Bă, noi la 6, dacă vă amintiți în episodul trecut, noi la 6 trebuia să fim acolo. Bă, ce rău îmi pare. Golf în apropiere? Da, nu trec mai puțin ca la golf. Da. Bine, unde să merg eu? Uite la amunație. La magazin de făcut la magazinul de arme. Bă, data viitoare o să stau eu acolo off camera și o să aștept să mergem până o să fie 6. Cum nu m-am gândit să fac asta în episodul ăsta. Bine. Oleu, mă urmărește unul. Fiți atenți să vedeți ce-i fac. Nu ne-am mers și am vrut să-i fac pe și bătaie acum. Am luat și... ne urmărește poliția. Pe noi nimic. Intrăm la amunație și scăpăm. Pe partea asta e secție de poliție fix în dreapta noastră, am trecut fix pe lângă ea, dar sunt atâția polițiști. Mamă că sunt. Mamă, uite și pe acolo, încă 1000 în față. Hai că m-au pierdut. Gata, nu. Apă, ridică-te. Mai repede nu poți. Oleu. Zice că nu pot. Că sunt copoi pe urmele mele. Păi dacă stau aici îmi pierd urma. Și ratează prost.
Stați un pic, oameni buni. Opa. Oh. Oleu. Oh, ajuns să ia cu vestea. Mamă, dacă aveam grenada acum. Oleu, eu moram pe aici pe loc. Uite, de jos stă rage al naibii. Aproape am 4 stele, dacă vă întrebați. M-a omorât acest Bine, și cam atât cu acest episod. Eu am fost Tony și ne revedem data viitoare. Pa, pa!